Astăzi aș vrea să vorbim puțin despre poluare și de fapt aș vrea să vorbim nu numai despre poluare, despre ecologie sistemică, despre ceea ce se întâmplă astăzi în lume și despre necesitatea unei transformări fundamentale a modului în care abordăm pe de-o parte poluarea și pe de altă parte locul omului în lumea de astăzi. Trebuie să recunosc că invitația asta de a vorbi despre poluare e una extraordinar de ofertantă. Și aș vrea să încep cu o istorie. În anii 1940, cercetătorii au inventat DDT-ul și l-au folosit pe scară largă, începând chiar din perioada respectivă și în timpul războiului și după, extensiv, pe scară largă. Era o soluție extraordinară pentru a combate toate problemele legate de insecte, care erau percepute și sunt percepute de multă lume ca insecte dăunătoare. Abia în anii 60, lumea a început să vadă că, de fapt, DDT-ul nu este o soluție universală, că, de fapt, există extraordinar de multe efecte negative care sunt răspândite nu numai local, ci au devenit o problemă globală. Și ca atare, prin anii 70, deja se discuta despre necesitatea interzicerii DDT-ului, utilizării lui pe scară largă. Răul însă fusese făcut. Extraordinar de multe ecosisteme fuseseră afectate și în special, să spunem, speciile aflate sus în lanțurile trofice, speciile prădătoare de păsări sau pelicanii, de exemplu, aveau coaja foarte friabilă. Și ca atare, afectarea tipurilor astea de sisteme avea implicații extraordinare și asupra oamenilor. Acum, dacă este să facem și s-au făcut de altfel studii în populații și din Statele Unite, dar și în Africa și în alte părți ale lumii, găsim DDT-ul în background, în populații în toată lumea. Asta este foarte important. Din momentul în care s-a creat DDT-ul și până în momentul în care oamenii au reacționat că este dăunător, să spunem, că nu trebuie folosit, că este extrem de periculos pentru oameni și pentru ecosisteme în general, a fost o perioadă extrem de lungă de timp. Și acum, întrebarea de ce această perioadă lungă de timp? Pentru că vorbim despre sisteme extraordinar de complexe, deci nu complicate, ci complexe, a căror structură în sine și relațiile care se stabilesc între diferitele populații și așa mai departe necesită timp. Și necesită timp și, pe de o parte, ca un efect să se manifeste în cadrul acestor structuri extrem de complexe, dar în același timp necesită timp. Oamenii au nevoie de timp ca să înțeleagă modificările respective care se produc în astfel de sisteme. Cu alte cuvinte, înțelegerea lumii vii și înțelegerea efectelor pe care diferiți poluanți pe care noi îi introducem în astfel de sisteme necesită atât programe de cercetare extensive la scară de timp și spațiu, cât și implementarea după aia în cadrul unor politici extrem de bine puse la punct, ca să putem să oprim astfel de impacturi. Nu vorbim numai despre DDT, vorbim despre extrem de multe lucruri pe care oamenii, în relația pe care o au cu natura, pentru că omul, trebuie să înțelegem, este parte din astfel de sisteme. El constituie ceea ce se cheamă sisteme socio-ecologice, sisteme socio-ecologice. Astfel de sisteme sunt extrem de importante în a înțelege că omul nu este în afara naturii, ci este în interiorul ei și ca atare tot ceea ce face, tot ceea ce modifică, se întoarce asupra lui înzecit, să spunem. Înțelegerea asta a complexității lumii este ceva care este dincolo de o înțelegere disciplinară. Adică n-ai nevoie numai de chimie ca să înțelegi ceea ce se întâmplă în lumea de astăzi, n-ai nevoie numai de biologie ca să înțelegi ceea ce se întâmplă în lumea de astăzi, n-ai nevoie numai de economie ca să înțelegi, ai nevoie de o înțelegere care depășește, să spunem, domeniul ăsta disciplinar. De altfel, domeniul disciplinar care nu înseamnă că nu ai nevoie de el, ai nevoie de el ca să înțelegi, să desparți lucrurile extrem de mult și să înțelegi procesele așa cum au ele loc, dar în același timp ai nevoie de o înțelegere holistă, o înțelegere sistemică asupra lumii, ca să poți să-ți dai seama că un poluant peste 20 de ani, peste 30 de ani poate să cauzeze extrem de multe daune sau extrem de multe consecințe asupra sistemelor socioecologice, asupra ecosistemelor și asupra sistemului din care noi facem parte.
La fel putem să vorbim despre dioxid de carbon și despre faptul că noi ardem combustibili fosili și introducem cantități enorme de dioxid de carbon în atmosferă. Tot poluare se cheamă. Lucrurile astea au implicații extraordinare asupra însăși existenței vieții pe Pământ, inclusiv a noastră, prin consecință. Și dacă înțelegem complexitatea asta și înțelegem necesitatea unei înțelegeri pe termen lung a consecințelor noastre, cred că de-abia atunci putem să discutăm despre ce înseamnă poluare, despre ce înseamnă sisteme și relația dintre diferitele elemente, să spunem, sau poluatori în sistemele lumii vii de astăzi. În această lume a interdependențelor și a legăturilor între sisteme și așa mai departe, universitatea are un loc special, să spun așa, pentru că prin toate centrele de cercetare pe care le susține sau care evoluează în cadrul universității, se regăsesc centre care au avut cercetare sau care sunt implicate în programe finanțate de Uniunea Europeană sau naționale, care studiază tocmai relația asta complexă care se întâmplă între sistemele naturale și sistemele dominate de om, așa numitele sisteme socio-ecologice. În acest moment și eforturile astea se concretizează atât în programe de cercetare, proiecte de cercetare pe care le derulăm cu toții în cadrul universității, dar și prin necesitatea unei upgradări sau unei aducere la zi a infrastructurii de cercetare distribuite la nivel național, în care universitatea acum își dezvoltă elemente foarte importante. Și aici nu mă refer numai la stațiune de cercetare care sunt distribuite, să spunem, în lunga Dunării, pornind de la Orșova, Brăila, Sfântul Gheorghe sau Sinaia, ci vorbesc despre necesitatea ca universitatea să facă parte din infrastructuri de cercetare care sunt de nivel european. Și vorbim aici despre Long Term Ecological Research Network, vorbim despre ICOS, o rețea care studiază dioxidul de carbon și poluarea datorată dioxidului de carbon, și vorbim despre LifeWatch. Toate aceste trei infrastructuri majore sunt colocate, adunate toate într-un singur loc, sub un proiect care se numește LifeWatch, despre care sper că vom discuta într-o emisiune următoare.